Bun, e un spectacol foarte special. Te plimbi efectiv pe străzile cartierului, urmărind actorii care joacă. Atâta timp cât numărăm liniile paralele, putem deschide pasajele singure. Ne trebuie doar numărul exact. Dash, 2, 4. Haideți! Îi zicem spectacol imersiv, pentru că tu ca spectator ești imersat, ești inundat, ești înăuntru poveștii. Oriunde merge Vicky, mergeți după ea, nu o pierdeți din ochi. Și încă ceva, țineți la îndemână o listă. În loc să observi un univers ficțional, ești parte din el și te plimbi și descoperi și ideal începi să vezi orașul altfel după ce treci prin acest spectacol, experiență. E o aventură în mai multe feluri și pentru noi care îl creăm și pentru spectatori, participanți, nici nu știu cum să le spun. Pentru mine experiența asta este încă un carusel. E un carusel de informații și emoții. Și sper că acest carusel pe care îl trăiesc eu lucrând la spectacol, să-l trăiască și spectatorul care vine la spectacol. Jöttek ide, mert meghalt az anyjuk. A talibok elvették a torkát. Tudod, az egyik szülétől a másikig. És hogyha megerőzik a kollégazátot, de ez mi lesz? Foarte mișto cu jocul. Cred că poți să te prinzi un pic mai greu. Da, Jocul ăsta l-ați jucat de când erați atâta. Da, așa. Prima să fie șocul. Ce faci, ești proastă? Viki, nekem köszönheted, hogy nem vittek be többször a kollégát. Acum am avut imensul noroc și am imensul noroc de a lucra cu niște actori absolut extraordinari. Și aici vreau să zic, dacă nu vă tentează să veniți pentru că mergeți pe jos sau așa, merită venit pentru acești actori care sunt fabuloși. De mult n-am mai avut o plăcerea să lucrez cu, cum să spun, chiar sunt două colective, că sunt și actori de la Teatru Maghiar și sunt și actori români, dar împreună formează un colectiv absolut incredibil. Stai, tanti. L-au arestat pe David, dar de ce? Cerșea, dormea pe stradă, a vrut să vândă ceva ilegal, de ce? E 60 egal. Dacă ea zice da, dă-i două, el o să se, știi, nu te răzgândi tu. Cu lopata în mână și ăsta zic nu. Da, trebuie să fie foarte frică pentru, nu știu, ar trebui să fie, să auzi. Da, ar trebui să nu fie în loc de... Și când zic absolut incredibil, mă refer și noi repetăm acest spectacol practic în 2 săptămâni. Volumul de muncă ca să ridici 3 trasee, fiecare de aproape o oră și jumătate în 2 săptămâni, este uriaș. Ce a făcut, a cerșit, a dormit pe stradă, a încercat să vândă ceva ilegal, a? Hai, mare noroc. E 60 egal. Tu chiar ții să ne faci probleme, nu? Să fie clar pentru toată lumea, eu n-am știut nimic. Și e un volum de muncă pe care l-au făcut și îl fac acești actori, repetând de la 8 dimineața până pe la 10-11 seara, în continuu, în paralel, în diferite spații. Iar în momentul în care lucrezi atât de dedicat și atât de mult, nu prea mai contează, sincer, limba în care lucrezi. Pentru că limba în care lucrezi e energia, e chiar energia, fluența lucrului, energia spectacolului. Înțelegi la fiecare moment. Da. Și adică se vede, e ca un film, adică nu trebuie să știi limba, să înțelegi ce se înțelege. Pentru mine e foarte personală povestea, adică pe cele 2 rute performative cumva rezonează foarte mult cu viața mea și au fost 2 puncte acolo mari de inspirație. Într-un fel, mă știu pe mine, când mă duc acasă la ai mei și vorbesc cu prietenii, preiau într-un minut accentul de acolo. Inter cel din 2020, în raport cu ea, deci instinctiv răspunsul este din 88. Așa făcea și taică-miu când... Da, și preiau imediat și încep să vorbesc ca și când eram copil și ai mă și mă... Da, ca și cum tu de la vârsta, sau eu de la vârsta asta
dacă ar apărea aici taică-miu, care a murit când eu aveam 26 de ani, cumva, chiar dacă peste mine au trecut încă 13, 14, 15 ani, cu siguranță, dacă l-aș vedea, aș vedea o persoană la care cum e și doamna asta pe care el o știe. Era în cartier, eu chiar au venit în vara aia sau toată vara s-au băgat pe lângă circ, au stat cu ăia sau adică chiar să învețe să meargă pe îi făceau jonglerii, chestia asta chiar le-au făcut că vreau să plece pe să integreze. Deci problema lui Martin este Nu este că în două timpuri. O distorsiune spațio-temporală. Povestea cumva a venit firesc din tot ce am descoperit, dar bineînțeles, mult din povestea asta și pentru noi cred că e un proces în care ne inspirăm din experiența noastră de la momentul respectiv. Ar mai fi o problemă. Circulă niște zvonuri delicate despre tine. Și cred că și șeful mare și bordului. Ce zvonuri? Még nem tudom, hogy ki ez a lány, ki ez a nő, ki ez a Viktória. Most barátkozom én is vele. De már 2 napja rengeteg közös van bennünk. Például az, hogy állandóan elhagyja a dolgait. Én is állandóan elhagyom a dolgaimat. A fiúk ezzel vágtak fel, és néha a lányok sem hagyják magukat. Vicky nu era ea cea mai curajoasă, dar în ziua aia băuse câteva pahare și a putut să se dea mare și ia. O lună a stat în spital. És utána jelentkezett a szomorúság. Doctorii suspectau o leziune, dar la tomografie nu s-a constatat nimic. Totuși, tristețea a rămas și Vicky a început să vadă multe lucruri nevăzute, de pe alte linii paralele. Am plecat de la această cartografiere aproape a cartierului, imersându-ne în poveștile lui, observând locurile ce ne oferă fiecare bucată de stradă, iar apoi, cumva, cu toate lucrurile astea în minte, eu scriu aproape ca pentru un film, știind locațiile dinainte și știind și actorii și încercând să creăm invitații pentru spectatorii care ni se vor alătura să vadă orașul altfel. Suntem aici în Timișoara, ne plimbăm prin zona Iosefin, suntem într-o experiență de care n-am mai avut parte până acum. Rafik ne-a zis că un băiat din Irak a văzut-o intrând în pub Iosefin azi dimineață. Au plecat. Când au ajuns urmărițe, după el și pe tine de fapt o să vedem cum de asemenea te pierdem, că ar trebui să rămână singuri acolo. Nu e doar un spectacol. Szálljanak be, most tökéletesen párhuzamosak vagyunk. 2 minute 30. Este de fapt un proiect în care vrem să redescoperim orașul, să redescoperim cartierele și cum ne raportăm noi la ele. În spectacol avem personaje care sunt inspirate din oamenii din acest cartier. Astăzi de a citit Ghergeliu. Că v-am văzut aici în față. Și am trecut de acolo. De la teatru? De la teatru maghiar, că eu concesionat 100 de ani sala și că vreau să mă vezi de aici curățenie, că eu stau, uite, chiar aici. Egy pillanat, ne haragudjon, nincs most időm, de nem látott itt egy autót? Nem, de maga mindenről Csiki Gergelytől láttam, hogy innen jött ki, ilyen szép elegáns, mint a művészet. A fost extraordinar să văd tot procesul, de cum se întâmplă, cum se țes toate poveștile. O zi bună, da, îmi dai o țigară. Vă dau o țigară. Cum se adună și se încheagă această țesătură de poveste. Spectacolul, cum ziceam, deja se întâmplă. Care nu are un singur layer. O țigară pentru personaj. L-ai filmat, da? Da? L-ai prins și pe L-am prins și pe el când s-a apropiat. E perfect. Excelent. Că iată un personaj. Ceva genul ăsta de invitații sunt foarte bune. Exact cum a zis el acum, e perfect. Da, ce a zis el e perfect. E perfect. Oh, Dacă lucrați aici, o țigară, vă eu duci, sunt te șeful, duci, da. eu sunt șeful în împărția mea, ce eu cafea, te duci, bei o cafea liniștit. Köszönöm, jó tanácsot, professzor. Nu mă lasă, mă. Halló, nem fizetsz egy pálinkát itt a piac mögötti büfében, né? Hogy egy kicsit jobban összebarátkozni. Hát nem fizetsz te? Rányomod Zujka.
Spectatorii vor vedea spectacolul e biling, o scenă se joacă într-o limbă, o scenă se joacă în altă limbă. Sunt niște momente de traducere, dar sunt și momente în care pur și simplu se va vorbi într-o limbă pe care ei n-or să o înțeleagă. E ok. A megfordulod magad a pálinkával, ott leszek a piac mögött, Dáviddal! Milyen Dávid? A barátommal! Dávid. Na, viszlát! Știm despre ce e vorba în scenă, știm care e energia scenei și atunci, chiar dacă nu înțeleg fiecare cuvânt, Így jössz az esküvőre? știu despre ce este vorba, știi? Și n-a fost, nu e deloc limba nu mai e o barieră. A fost foarte mișto că ai coborât și l-ai făcut mic. De mică mână nu mai știu. Așa, mic. Da, deci era praf. Deci dar nu înțelegeam ce zici și nici nu mă mai uitam pe text, dar era foarte clară relația. L-ai făcut coș și coțet, zicem. Și abia după ce... Despre asta e vorba în și text foarte așa bine. mare. Că de fapt treaba este că tu n-ai venit atunci. Exact. Și a doua oară s-a întâmplat Exact. acest lucru, că tot te-am așteptat și eu și David și n-ai venit. Și și după aia te-ai liniștit și a fost momentul ăla de țigară. Că care acolo a este prins scrisă exact. țigara. Că Foarte după ce bine s-a termin... gândit Ștefan. Nu, acolo este țigara când începe să povestească ce s-a întâmplat cu Vicky. Este eu tot în meu teamă. A fost tot off-ul, fumăm acum o țigară și pe urma a treia și ultima schimbare mare de energie când se trezește cu mai mulți ani decât a fost în viața ei. A fost rea, dură, i-a zis așa, totuși se schimbă toată. Edith! Mai bine nu! Și devine chiar interesant să vezi ce înțelegi când textul nu mai este informația primară. Edgar, jól vagyok! Jobban, mint valaha! El niciodată n-a visat că ea ar putea fi atât de grav pe cât spune că este. Ce știi tu despre mine? Știai că m-am făcut nu știu ce, știai că în care nu mai e joc, e doar un fel de agresivitate, știi? Dar nu e nici măcar adresată lui, împotriva întregii lumi, care știu ei toți cum e mai bine. Pentru mine. Gyógyszereket szedtem be! Egyszer levetettem magam a hídról, utána pedig tegyük fel, mondjuk úgy, hogy csak úgy véletlenül kihajoltam az erkélyen, érted? Én minden nap játszom ezt a kurva játékot, azért, hogy szinten tartsam magam, minden egyes nap! Edgar! Volt itt egy játékom, Edgar! Edgar! Edgar a gyerekeknek! Edgar, era frumos să poate. Nu înțelegem tot. Asta e, cum să spun, în acest oraș foarte frumos care este Timișoara, în acest oraș în care sunt în mod real multe limbi, sunt vorbite multe limbi, e viu în această multiculturalitate. E reală. Ea se regăsește și în spectacol și așa cum pe stradă, dacă sunt momente în care se vorbește într-o limbă necunoscută, la fel și în spectacol vor fi momente în care se vorbește într-o limbă necunoscută. Dar două linii paralele deschid pasaje. 2 linii, 2 secunde, dar mi se pare cumva mișto de început așa. Pentru că ești protagonistul unui film aproape în mișcare și nu știi niciodată ce va fi în momentul următor, dar e o echipă mare care e focusată pe tine și ai toată atenția, aproape ești ținut într-un fel metaforic de mână, dar mergi cu povestea și tot e poveste. Liniile astea cu nu se numără. Nici liniile cu liniuță în capăt perpendiculară. Simplu și modest, suplu și firesc, la o punte de pământ. Drumul cel mai scurt e drumul cel mai simplu, sau poate drumul cel mai greu.
purtare